Și odată să jucăm Rivals alături de fratele meu Denis. Salut, salut. Rivals, v-am zis așa. O să jucăm. Da. Bagă, haide, avem. Le-am băgat. Stăule, copitule. Am zis gata. Dar de ce să mă dau în spate? De ce să... De ce m-ai lăsat până acum? La asta m-ai lăsat. Da, să bagi telefonul încărcat. E prea easy oricum. Dar nu pot să-mi zic, eu sunt... Scuzați-mă că nu filmez 20. Scuzați că videoclipurile nu sunt mai lungi de 15 minute, că na, încă așa, momentan așa o să postez, că nu prea mă las YouTube așa. Upa. Hai. De ce? Cum să jucăm și pe public, am jucat un meci. Acceptăm. Așa. DVD. Cred că o să stăm cu nud. Cu prea, scuzați-mă. Avem level de 100. Uite că eu nu l-am văzut pe Slingshot Boy. Ce? În fine. Dacă știi pe Slingshot Boy, ăla de pe locul 2 la
cum se... la... Nu vine, mă. La focurile alea, nu știu cum se numesc, că voi în comentarii ziceți-mi. Era lucru unul și că s-a bătut cu un băiat și o luat-o iarăși la capăt. Nu știu ce. You're cooked. Deja văd că băiatul e toxic. Yes, cooked. Cooked, da. Suntem cooked. El nu are la stupă. Când... Bă, din tu n-ai făcut nimic. Toată runda, n-ai dat niciun hit. Păi, asta e. Aoleu, hai, Denis, că te omoară ăștia. Ia-ți RPG. Bă, dar sunt toxici, bă. Dați-mă, o să opresc că... Sunt prea toxici băieții. Da, am pornit din nou pentru că băieții chiar erau toxici. Te dau un continuu, take de el, jucau... În fine. Nu contează asta. Aolo. Dacă și ăștia sunt toxici. David, știi ce au? He. Easy. O ia de pe o mișcat. N-au luat și katana și un pic des în katana. Din apăr. Nu vreți să știți și-a fost în meciul. Mamă, Gunblade! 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 N-ai Gunblade? Cum să n-am? Ai Gunblade. Opa, nu dau.
Mamă, frate. Haide, îți mai are puțină viață. Easy, mă. Bine, mă. În sfârșit. Dar e bun ăsta. Să știi. Cum să n-am? Uitați ca nu. Am spus câteva chei puțin. A, puteți să fac 200. Nu să am și un număr din ăla. Nu uitați de like-urile și subscribe-ul cine a ajuns până aici. Ce greu a fost. Ei, au fost greu. Nu, doar Bă, eu ia. ne-au bătut la 1. Bine, nu ne-au bătut. Noi i-am bătut la 1. Băiatul ăla cu carambit. Nu prea ce de lucru, băiești. Are carambit? Avea carambit. Ca să jucăm cu cineva. Uliu. Mă enerv, bă, dar de ce nu ne bagă și pe noi de măsură, frate, de mai puțin de 140? Bagă de ăștia de 150, 114, bine, ne mai puțin, dar nu ne bage la telefon, dacă nu tot ne dă. Mamă, cum o da cu sniperul? De unde o tras? Mamă, ce enervant. Bă, și-o luat medkit-ul cu Robux, mamă. Bine, de parcă mi-a luat cu Robux, dar... Cum nu-i dau? Nu mai vreau autoșatul. Runda asta, nu știu ce am avut. Bă, și-a dat medkit. Cine vrea să facem unboxing când iau un skin? Sau skin case? Am făcut o dată. De 2 ori chiar. Bine, odată cu skin case. Dar videoclip. Skin cu skin case cu... Poate cândva, când o să fac, nu știu câți abonați. Bă, am 0 damage, 0 tot. În meciul ăla ai văzut că am făcut mai tot. Bă, dar mă enervează. Joc și eu. Mai avem puțin și închidem videoclipul. Doar că am trebuit să închidem, că nu. Bă. Mam! Bă, joc katana! Ce să faci? Joc katana? Altul sniper. Ce să nu știu. Ce? Nu pot. Eu n-am katana pentru că nu-mi place. Bun, măcar și... Like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!